Salutare, dragi prieteni! Sunt Dr. Cezar, un cardiolog nonconformist, pasionat de găsirea adevăratelor cauze ale bolilor și remedii naturale, iar în acest video vă voi vorbi despre vitamina D, o substanță, un hormon care are foarte multe roluri în organismul nostru. Vom vorbi și despre acestea și din cauza că majoritatea oamenilor moderni au carență sau au nivele suboptime, insuficiente sau nu atât cât ar trebui să fie, din această cauză foarte multe afecțiuni se declanșează. Tulburări de somn, scăderea imunității, persoanele care răcesc foarte des sau care au nivelul de energie scăzut, persoanele cu probleme intestinale, colon iritabil, intestin inflamat, persoanele care le cade părul foarte mult, au părul subțire, se rupe ușor, de asemenea cei care suferă de depresie pot avea carențe de vitamina D. Persoanele cu boli cronice, boli cardiovasculare, diabet, persoanele mai în vârstă de asemenea pot avea nivele scăzute. Și în acest video vă voi spune care ar fi semnele și simptomele ca să vă dați seama că aceasta ar fi problema, dar de asemenea vă recomand să vă faceți și analiza de vitamina D. Vă voi spune și ce fel de analiză. Vă recomand laboratoarele SYNLAB. Am un parteneriat cu aceste laboratoare și obțineți un preț foarte bun, dar puteți face această analiză absolut la orice laborator vă este la îndemână. Foarte important este să o efectuați, nu este scumpă, este 100 și ceva de lei. Vă voi spune de asemenea ce faceți atunci când observați că aveți un nivel scăzut și cum să suplimentați. Ce doze sunt necesare în diverse situații, pentru că oamenii sunt diferiți și nevoile sunt diferite, așa încât rămâneți până la final ca să aflați toate aceste informații, iar pe măsură ce le aflați, dați-le și altora, pentru ca și ei să-și ia sănătatea în propriile mâini. Voi aduce și multe detalii medicale, să zic așa, mai de specialitate, pentru cei mai interesați să afle și să cunoască mai mult, pentru că cine înțelege va fi mult mai motivat să acționeze, dar pentru cei care nu sunteți interesați de toate aceste amănunte, în descriere aveți sumarul acestui video și treceți direct la secțiunea care vă interesează. Probabil secțiunea ce analiză să faceți, ce doze să luați, în ce situații. De asemenea, sunt situații în care și unele medicamente pot afecta nivelul de vitamina D în organism și atunci în aceste situații sunt necesare, evident, doze mai mari. Vreau să mulțumesc încă de la început sponsorilor acestui material, laboratoarele SYNLAB și producătorului român de suplimente de foarte bună calitate, suplimentelor de vitamina D în cazul de față Zenit. Are mai multe variante pe care o să vi le recomand, o vitamina D extrasă din lână de oaie și în membrană din ulei de cocos pentru o foarte bună absorpție. De asemenea, sunt și variante cu cofactor. De multe ori, din cauza lipsei cofactorilor, spre exemplu magneziu. Da? Magneziu este implicat în absorpția vitaminei D. Deci persoanele care au deficit de magneziu și nu cunosc asta și nu suplimentează, chiar dacă iau vitamina D, s-ar putea să nu se absoarbă. Deci în aceste situații e bine să apelăm și la un supliment cu astfel de cofactori, iar cei de la Zenit au diverse variante. Vitamina D a început să fie mai bine pusă în valoare, mai ales în pandemie, dar studii științifice de anvergură au fost publicate în ultimii 10-15 ani, deci a crescut foarte mult interesul față de această vitamină, care în trecut se considera că e necesară doar pentru sănătatea oaselor și, cum spuneam, în ultima perioadă s-a demonstrat că ea este importantă pentru sănătatea întregului organism și asta o dovedește numărul mare de studii științifice care au fost efectuate și publicate recent. Vitamina D, așa într-un sens mai poetic, este de fapt legătura noastră cu tatăl soare. Deci soarele emite energie, trimite energie către pământ pe care plantele și animalele o înmagazinează. Vitamina D am putea spune că este unul din darurile soarelui care a făcut posibilă apariția mamiferelor și a vertebratelor pe pământ. În ce sens vitamina D este legătura dintre soare și pământ? Pentru că ea ne ajută să absorbim mineralele, da, cum e calciu, care au originea în pământ. Deci cumva vitamina D face posibilă această legătură, transformând neviul în viu, da? Deci cu ajutorul neviului, cu ajutorul mineralelor care sunt transformate
și sunt preluate de către viu, viul se poate dezvolta. Această legătură nu e doar așa metaforică, ci este una factuală, concretă. Fără vitamina D nu ar fi fost posibilă absorbția suficientă a calciului și fosforului, iar acestea au făcut posibile apariția scheletelor mari. Scheletele mari au permis trecerea de la formele celulare de viață către organismele mari, superioare, mamifere, vertebrate, păsări și așa mai departe. Calciul este crucial pentru oase, dar și pentru celelalte procese biologice, pentru mușchi, pentru buna funcționare a nervilor, pentru contracțiile care au loc în interiorul celulelor. Celulele au niște vezicule care au și ele niște mușchiuleți, ca să zic așa, niște mecanisme în care este implicat calciu. Deci, dacă noi nu avem un nivel adecvat de calciu, absolut întreg organismul are de suferit. Vitamina D e un fel de soare încapsulat în biologie, pentru că reprezintă această energie de la soare pe care organismele o pot da mai departe. În ce sens? Chiar în zonele arctice, cu luminozitate redusă, fitoplanctonul, care reușește să producă vitamina D, chiar și în condiții de luminozitate redusă, este consumat de zooplancton, care hrănește peștii mici, iar peștii mici sunt mâncați de peștii mari, că peștii mari mănâncă peștii mici, și astfel vitamina D se acumulează pe tot parcursul acestui lanț trofic, așa încât peștii oceanici, chiar și din zonele nordice, reușesc să aibă un nivel de vitamina D fără prea mult soare. Deci cumva se acumulează, se adună. Vom vedea în acest video și care sunt sursele alimentare de vitamina D și cam cât pot ele să ne ofere. Un lucru foarte interesant despre animalele cu blană, spre exemplu pisica, știm cu toții că se toaletează foarte des, își linge blana și pentru că ea își preia astfel vitamina D din grăsimile de pe blană. Și păsările fac lucrul ăsta, cele care sunt crescute în aer liber își iau vitamina D tot din grăsimile de pe pene și prin toaletaj și parțial și prin picioarele lor, care au un conținut de grăsimi ce pot ajuta și ele la producția de vitamina D. Când păsările stau la soare, de asta este important să consumăm și hrană de la animale, de la păsări crescute în libertate, crescute în aer liber, care au văzut și soarele. Păsările își întind aripile ca să-și expună pielea de sub pene și să producă vitamina D sub acțiunea radiațiilor UV. Nevoia de vitamina D a determinat și apariția raselor umane pe longitudinală. Oamenii care s-au dezvoltat în zonele calde sunt mai închiși la culoare, pentru că acolo e o doză mare de radiații și atunci melanina, pigmentul din piele, realizează așa o barieră împotriva excesului de radiații și au atât cât trebuie, o doză potrivită pentru a-și produce vitamina D. În schimb, dacă aceste persoane vin în emisfera nordică, deci negri sau persoane de culoare care s-au mutat și acum locuiesc și chiar de generații, de câteva sute de ani locuiesc în emisfera nordică, aceste persoane au un risc mai mare de deficit de vitamina D și au probleme metabolice și asta s-a demonstrat chiar și în studiul Framingham din Statele Unite, că persoanele de culoare au un risc mai mare, cam cu 20% de boli metabolice, boli cardiovasculare, diabet, obezitate și așa mai departe. Deci persoanele închise la culoare au nevoi crescute și ar trebui să suplimenteze cu doze mai mari, dar vom reveni asupra acestui aspect. Nordicii, jet be jet, iau piele mai deschisă, tocmai pentru a lăsa radiațiile solare, alea puține câte sunt, să intre în piele și să producă doza necesară de vitamina D, ceea ce e foarte, foarte greu de obținut în ziua de astăzi, pe cale naturală, mai ales în sezonul rece și mai ales pentru persoanele care locuiesc în nord. Deci toți cei care locuiți în partea de nord a Europei, neapărat trebuie să suplimentați. Absolut toată lumea are carențe. Vitamina D este de fapt o denumire generică dată unui grup de substanțe lipofile, adică care iubesc grăsimile, care sunt solubile în grăsimi și care se numesc calciferoli. De asta o să avem vitamina D3, provitamina D, previtamina D. Vitamina D3 este considerată un prohormon, adică ea necesită o activare pentru a deveni hormon. Ce este hormonul? Hormonul este o substanță care se formează într-o parte a organismului și călătorește în alte zone pentru a transmite o informație. Hormonii sunt mesageri care transmit informația prin sânge, iar neurotransmițătorii, spre exemplu, transmit informația
prin sinapsele sistemului nervos, legăturile dintre neuroni. Deci avem neurotransmițători, avem hormoni, unele dintre aceste substanțe au rol și de hormon și de neurotransmițător. În cazul nostru, vitamina D3 este considerată un prohormon, deoarece în urma reacțiilor de activare, vitamina D se convertește în calcitriol, care este de fapt hormonul. Calcitriolul este 1,25OH2D3. Noi ceea ce măsurăm și ce recomand să măsurăm la analizele de sânge este 25OH vitamina D3, care reprezintă de fapt cea mai elocventă măsurătoare ale depozitelor de vitamina D din organism. Deci aceasta este analiza pe care trebuie să o efectuăm în cele mai multe situații, 25OH vitamina D3. 25OH-D3, calcifediolul, este un metabolit în mare parte inactiv, iar forma activă, calcitriolul 1-alfa-25OH2D3, este forma activă care are rolul hormonal și este produs din calcifediol, adică din 25OH-D, din rinichi și în alte țesuturi care au capacitate de sinteză. Deci avem nevoie de un ficat sănătos, avem nevoie de rinichi sănătoși pentru un metabolism normal al acestei vitamine. Dacă avem probleme și pe aici și pe acolo, e clar că pot apărea dezechilibre. Deci nu sunt suficiente doar suplimentele și de asta în multe situații suplimentarea cu D3 nu este singura soluție necesară, ci sunt necesare și îmbunătățiri ale funcției ficatului sau rinichilor. Adică să facem demersuri pentru o sănătate de ansamblu și cum spun de fiecare dată, sănătatea nu constă doar într-un flacon de suplimente sau de medicamente, ci trebuie să avem o abordare holistică. Vitamina D3, colecalciferolul, se sintetizează în mod natural în piele printr-un proces de fotosinteză. Această fotosinteză sub acțiunea radiațiilor solare care degradează 7-dehidrocolesterolul, care este numit și provitamina D3. 7-dehidrocolesterolul este un precursor comun și pentru sinteza vitaminei D3 și pentru colesterol. Deci din 7-dehidrocolesterol se formează vitamina D3 care sub acțiunea căldurii se formează în colecalciferol, adică vitamina D3. Cu alte cuvinte, avem nevoie de expunere naturală la soare. Prin lumina naturală, în timpul verii, se pot produce 10.000, 20.000 de unități pe zi, așa s-a estimat, s-a calculat, cu o rată de acuratețe mai mică sau mai mare. Prin expunerea la lumină naturală a soarelui este cea mai bună și completă cale de a obține vitamina D3 pe cale naturală și, bineînțeles, există și multe alte beneficii, producția de serotonină, de melatonină la nivelul mitocondriilor. Deci acesta este sfatul meu cel mai important, să facem posibil cât mai mult pe timpul verii, în sezonul cald, să o obținem pe cale naturală. Momentul prielnic, atenție, între orele 10 și 14, contrar a ceea ce v-ați așteptat sau că întotdeauna ni s-a spus să evităm aceste ore de expunere de la prânz, deci între orele 10 și 14, dar asta din cauza că majoritatea oamenilor nu sunt pregătiți și fac o expunere directă și atunci pielea se arde și dacă pielea se arde, nu are unde să se mai sintetizeze, da? Dacă celulele respective sunt inflamate, bineînțeles că și acest proces de sinteză este afectat dacă ardem pielea. Așa încât, cum ne pregătim pielea din timp? Din luna ianuarie, februarie, martie, aprilie, puțin câte puțin, nu ne trezim în luna iulie că mergem la mare și deodată gata ne expunem la prânz. Ne expunem la ora 10, la 11, atunci e momentul prielnic, bineînțeles 9, 10, 11, pentru sinteza vitaminei D, încă o dată repet. Ne protejăm cu măsură, puțin câte puțin, nu stăm mult deodată. Pentru că dacă vrem să stăm mult la plajă, vom fi nevoiți să folosim creme de protecție. Aceste creme de protecție blochează producția de vitamina D și contribuie la reducerea sintezei. Deci când ne expunem la soare, nu ne expunem prelungit, mai ales la orele fierbinți, ci puțin câte puțin, cât să-i dăm un imbold de sinteza vitaminei D. Caz contrar, vom fi nevoiți să folosim creme de protecție, iar acestea blochează 95% sinteza vitaminei D și n-am rezolvat nimic. Interesul nostru când mergem la mare, la soare, afară, este să sintetizăm această vitamină, nu să-i blocăm accesul radiațiilor naturale benefice asupra pielii, ci să le absorbim într-un mod echilibrat, cumpătat,
să hidratăm bine pielea, să consumăm și alimente care să ne hidrateze, să bem o apă cu minerale, așa cum vă spun de foarte multe ori, să consumăm și ciocolată neagră să ne ajute la protecția pielii și vitamina C de asemenea. Deci totul cu măsură, totul în echilibru și astfel nu vom avea nevoie de creme de protecție care nu sunt prietene cu vitamina D și se știe, dermatologii s-au făcut studii în sensul ăsta că în mare parte dermatologii, medicii dermatologi care ei insistă cu aceste protecții solare, ei au în mare parte un nivel scăzut de vitamina D tocmai pentru că au acest bias, această prejudecată și se feresc foarte mult de soare. Cantitatea crescută de melanină din piele, pigmentul pielii, cumva blochează, limitează radiațiile solare și e și normal, asta e rolul melaninei, să acționeze ca o umbrelă de protecție. Deci cu cât o persoană este mai închisă la culoare, are tenul mai închis, se bronzează mai mult, bineînțeles că producția de vitamina D scade. Și asta e cumva un paradox, dar așa e natura. Natura ne oferă ce are de oferit și noi trebuie să preluăm în doze moderate, cumpătate, echilibrate. Interesul nu neapărat să ne bronzăm foarte tare, ci să facem această trecere treptată. Corpul știe exact cum să regleze situația. Persoanele care au suferit arsuri ale pielii și au pielea distrusă pe anumite zone, bineînțeles că acolo producția de vitamina D este afectată. Un lucru extrem de important, radiațiile UVB care stimulează sinteza de vitamina D nu trec prin sticlă. Da? Deci dacă stăm înăuntru, chiar dacă avem geamuri mari, intră lumina soarelui, dar aceste radiații care să stimuleze vitamina D nu trec de sticlă și, bineînțeles, vom avea deficit. Aceasta este și explicația de ce foarte mulți oameni din ziua de astăzi, omul modern care stă înăuntru, în casă și iarna și vara are deficite. Și această expunere naturală, cumpătată, treptată pe tot parcursul anului sau cât este posibil, evită riscul de hipervitaminoză care poate apărea rar, într-adevăr, nu e o problemă foarte frecventă, la cei care iau suplimente. Deci dacă luăm suplimente cu vitamina D și trebuie să luăm, da, cei care iau doze foarte mari în situații destul de rare pot avea un exces de vitamina D care de asemenea nu este benefic. Și voi reveni ulterior cu aceste detalii, cam ce doze sunt recomandate pentru diverse situații. Vitamina D din alimentație, dacă avem o alimentație echilibrată, diversă, poate să ne asigure 10-20% din necesar produsele de origine animală de la animale care au trăit în libertate, la soare și au văzut lumina zilei. E logic de ce e necesar acest lucru și de ce e necesar să plătim pentru o hrană care a fost crescută în condiții mai bune, pentru că prin acea hrană, uite, luăm și niște vitamine, ficatul, carnea roșie, gălbenușul de ou, peștele gras, lactatele integrale, deci cu grăsime, că vitamina D este liposolubilă, solubilă în grăsimi, dar dacă consumăm lactate degresate sau cu mai puține grăsimi, bineînțeles că dispare și vitamina D. Se poate obține și din surse vegetale, dar tot într-o cantitate foarte, foarte mică, ciuperci, legume, fructe, semințe. Dar ca să vă faceți o idee cam cât de puțină vitamina D e în aceste surse alimentare, spre exemplu 20 de ouă pe zi ne pot asigura 400 de unități. Doza cea mai frecvent recomandată, 2000 de unități, dar trebuie să consumăm 100 de ouă, ceea ce e imposibil. Așa încât cele mai bune surse de vitamina D în afară de expunerea naturală la soare, care ar trebui să se facă, și vorba proverbului, strânge bani albi pentru zile negre, deci strânge vitamina D în zilele albe de vară pentru a o avea și în zilele negre de iarnă. Deci dacă n-am făcut lucrul ăsta și vedem prin analize și vă recomand să faceți această analiză la începutul sezonului rece, în luna octombrie, noiembrie, să vedeți cam unde sunteți și în funcție de această analiză să luați suplimente cu vitamina D3. Eu vi le recomand pe cele de la partenerul meu Zenit, pentru că sunt produse naturale, extracte din lână de oaie și sunt solubile în ulei de cocos. E un produs unic pe piața din România și au o biodisponibilitate foarte bună. Zenit are mai multe formule de vitamina D3 și cu cofactori. Cu vitamina K2, care este foarte importantă să o luăm atunci când luăm vitamina D3, pentru că asigură depunerea calciului în oase și nu în țesuturile moi. Dacă luăm doar vitamina D3
și nu luăm și K2, mai ales persoanele care au inflamație în organism, nu fac nici mișcare, au probleme aceste persoane cu dispunerea calciului în țesuturile moi, în artere, spre exemplu, în rinichi. Da? Deci depunerile de calciu, calcifierile în țesuturile moi poate fi cauzată și de deficitul de vitamina K2 și de aceea să luăm vitamina D3 împreună cu vitamina K2. De asemenea, magneziu este foarte important în absorpția vitaminei D. Deci dacă avem carență de magneziu, e posibil să luăm suplimente cu vitamina D și să nu se absoarbă. Da? Deci trebuie să corectăm și acest fapt, iar Zenit are și o astfel de formulă cu magneziu, K2 și vitamina D. Sunt și alte forme de administrare, cum sunt unguientele, spray-urile cu vitamina D. E și formula injectabilă cu doze mari. Eu personal nu aș recomanda această formă decât în cazuri foarte grave, foarte severe, cu deficite foarte mari, pentru că vitamina D, când intră în organism în doze foarte mari, este posibil ca relația cu receptorii și relațiile metabolice cu tot organismul să nu fie tocmai cele mai bune, pentru că e o doză nenaturală. Deci, în mod natural, noi putem produce, prin expunere la lumină, la soare, 10.000, 20.000. Deci dacă injectăm deodată 100.000 sau doze mai mari, eu consider că organismul cumva nu primește la fel de bine această doză uriașă și asta poate fi demonstrată și în cazul altor hormoni și altor substanțe. Deci cumva să administrăm o doză apropiată de ceea ce poate produce organismul în mod natural. Așa încât formele astea injectabile sunt rezervate unor cazuri mai grave, dar în situația de zi cu zi să luăm doze mai mici, mai multe prize și să le luăm și cu alimente liposolubile, deci cu grăsimi. Da? Vitamina D se ia cu grăsimi pentru că are nevoie de bilă pentru a fi absorbită. Deci, vitamina D3 se produce în piele, ajunge la ficat prin intermediul sângelui, unde este transformată în 25OH, vitamina D3, care este ceea ce măsurăm noi în sânge, ca și analiză, iar de la ficat ajunge la rinichi, unde se transformă în 1,25OH, vitamina D3. Și aceasta este forma activă, care are rolul de a crește absorpția calciului din intestinul subțire și creșterea absorpția, deci recuperarea calciului de la nivelul rinichi și ajută la mineralizarea oaselor. Deci avem nevoie de ficat sănătos, de rinichi sănătoși. De asemenea, la ficat ajung și suplimentele pe care le ingerăm și alimentele care conțin vitamina D. Deci prin intermediul intestinului subțire, de acolo tot la ficat ajung și urmează aceleași căi. Noi putem consuma vitamina D2, care e de origine vegetală, sau vitamina D3 de origine animală. Și ele sunt metabolizate în ficat și apoi se depozitează în țesutul gras pentru o lungă perioadă de timp. De asta spuneam că strângem bani albi pentru zile negre, strângem vitamina D în timpul zilelor de vară în țesutul gras. În mod natural, în mod normal, toate vietățile libere, mamiferele, se îngrașă vara, acumulează resurse vara când este mâncare. Da? Ursul vara se îngrașă, acumulează vitamina D care se depozitează în grăsime, iar pe timpul zilelor negre de iarnă se slăbește și grăsimea se utilizează ca și energie, iar din grăsime, din depozit, se eliberează vitamina D care este utilizată de către organism. Dar noi oamenii acum e pe dos, adică noi ne îngrășăm iarna și slăbim vara, când natural ar fi invers, să ne îngrășăm vara și să slăbim iarna. Bineînțeles că metabolismul nostru este dat peste cap și de aceea persoanele supraponderale sau obeze sau cele care sunt pe proces de îngrășare sau pe stagnare, deci au un țesut gras excedentar mult, au nevoie de cantități mai mari de vitamina D pentru că ea se depozitează în acest țesut și rămâne blocat acolo. În procesul de slăbire se eliberează cantități, evident, de vitamina D și asigură doză organismului. De aceea și postul intermitent și procesul de slăbire, prin faptul că eliberează vitamina D din depozitele de grăsime, ajută încă o dată și încă o dată și încă o dată întreg metabolismul. Persoanele supraponderale sau obeze au nevoie deci de doze mai mari. În afară de persoanele care au exces de kilograme, care ar trebui să ia doze mai mari, persoanele închise la culoare, cum am menționat și mai devreme, persoanele care au digestie afectată,
care au vezica biliară extirpată, pentru că nu avem suficiente săruri biliare în concentrația potrivită pentru a absorbi aceste vitamine liposolubile și nu doar D-ul este afectat, ci și vitamina A, vitamina K, vitamina E și aceste persoane cu vezica biliară extirpată ar trebui să suplimenteze cu săruri biliare. De asemenea, la masă, cei care au probleme cu hipoaciditatea gastrică, deci nu au suficient acid la stomac, ar fi bine să suplimenteze cu oțet de mere sau oțet de rodii, de orice tip de acid care să ajute la stimularea secreției de bilă care să ajute la absorbția vitaminelor liposolubile. Deci dacă vă știți cu probleme digestive, dacă aveți inflamație intestinală, e bine să faceți și post intermitent și urmăriți și materialul despre digestie, pentru că trebuie reparată digestia ca apoi tot ceea ce consumăm să poată fi bine primit. Persoanele mai în vârstă, persoanele cu pielea deshidratată au carențe și au deficite în ceea ce privește vitamina D. Anumite culturi, anumite religii, persoane care sunt îmbrăcate din cap până în picioare pe tot parcursul anului și nu-și expun pielea la lumină din considerente morale, religioase și așa mai departe, bineînțeles că trebuie să suplimenteze cumva, să aibă un aport fie alimentar, fie să ia doze mai mari de vitamina D, dar asta și în funcție de analize. Și anumite medicamente pot influența nivelul de vitamina D prin accelerarea catabolismului, adică degradarea vitaminei D. Și aici sunt unele antihipertensive precum nifedipina sau spironolactona, unele antibiotice, corticosteroizii, diureticele tiazidice. E greu de spus cam cât afectează, dar mai ales în aceste situații trebuie insistat cu analiza și monitorizat cu analiza de vitamina D ca să vedem cum stăm și în funcție de asta să suplimentăm o anumită perioadă și apoi să refacem analiza. Medicamentele indicate în obezitate, deci cei care blochează absorpția grăsimilor, da? Deci cei care vor să slăbească și iau medicamente care să blocheze absorpția grăsimilor, ghiși ce? Vor bloca și absorpția vitaminelor liposolubile. În cazuri foarte grave, când există probleme digestive foarte mari, absorpția vitaminei D este dificil de realizat pe cale digestivă, pe cale orală. Pentru refacerea sau menținerea unui nivel optim se pot folosi și lămpi speciale cu raze UVB din domeniul celor care sintetizează vitamina D. În cazul interdicțiilor de a sta la soare, cum e melanomul, deci cancerul de piele, sau în cazul fotosensibilității, persoane care au sensibilitate la soare, cea mai potrivită metodă este suplimentarea orală. Și doar în cazuri în care avem asociate aceste două condiții, adică nici nu avem voie să ne expunem la soare, dar avem și probleme digestive, în aceste situații este indicată administrarea injectabilă. Deci aceasta aș rezerva-o doar pentru aceste situații când nici nu avem digestia bună pe moment, în acea perioadă, dar și avem interdicție fermă de a sta la soare, dar nu o interdicție de asta relativă, doar pentru că așa ne-a speriat pe noi medicul dermatolog. Cum am spus, expunerea trebuie să se facă cumpătat, puțin câte puțin, frecvent, dar să avem grijă să ne protejăm pielea din interior către exterior, având o alimentație echilibrată, fructe, legume, hidratare optimă și antioxidanți naturali, ciocolată neagră, fructe de pădure, alimente bogate în vitamina C și tot ceea ce înseamnă protecție naturală. Deci fiecare om este propriul lui doctor, să zic așa, și fiecare persoană trebuie să-și simtă organismul și să se ajute și de analize, dar să regleze așa din aproape în aproape, pentru că vitamina D este foarte, foarte importantă și urmează să vă spun în continuare ce simptome care ne pot trage un semnal de alarmă că am putea avea o astfel de problemă dacă cumva am fost neglijenți și nu ne-am luat această analiză. În primul rând, persoanele cu o imunitate scăzută, persoanele care răcesc des sau atunci când se bolnăvesc fac forme grave de boală, care se vindecă greu. De ce? Sistemul imunitar, care e implicat în regenerarea și refacerea organismului, a țesuturilor, este modulat de către vitamina D. Vitamina D e un modulator, un tuner, un reglator, ca sistemul imunitar să nu fie nici prea agresiv, dar nici prea lent, să acționeze
atât cât trebuie, unde trebuie în funcție de situație. Vitamina D potențează lupta leucocitelor, a celulelor albe, cu microbii, iar de-a lungul evoluției, unele microorganisme și-au dezvoltat mecanisme de contracarare a acestui efect al vitaminei D, prin faptul că blochează conectarea vitaminei D la receptorul său. Orice hormon, pentru a funcționa, trebuie să se conecteze cu un receptor. Ei, microbii ăștia ce fac? Se pun între vitamina D și receptor și blochează acțiunea. Deci, dacă nu avem un nivel adecvat de vitamina D și în cazul unor infecții repetate, corpul devine susceptibil și la alte infecții pentru că vitamina D este blocată de către unii microbi. Spre exemplu, tuberculoza, sifilisul, virusul Epstein, Lyme sau HIV-ul, în cazul acestora s-a demonstrat această acțiune de creare de rezistență, de blocare a conectării vitaminei D cu receptorul și de aia se zice că în niciun caz nu vine de unul singur. Dacă avem o infecție de genul acesta, apar și multe alte infecții, în special și mai ales când avem carențe mari de vitamina D. Alte semne că am putea avea deficit este și oboseala cronică, somnul neodihnitor, durerile, crampele musculare, alergiile, problemele dentare, probleme osoase, nu mai spun. Dacă avem dureri osoase, apăsăm sternul sau apăsăm tibia și doare, e un semnal de alarmă că am putea avea carență de vitamina D. Dacă avem constipație sau diaree sau, cum am spus, probleme digestive, ar trebui să ne punem și această problemă. Disfuncțiile sexuale, probleme de fertilitate, pentru că vitamina D este implicată și în producția hormonilor steroizi, testosteron, estrogen, deci dacă avem probleme cu fertilitatea sau cu viața intimă, să ne gândim și la vitamina D și se știe că vara, nu, ne simțim mai în formă, avem libidoul mai crescut, și datorită faptului că soarele ne dă această energie și această vigoare și de fapt ne dă vitamina D care este implicată în toate aceste funcții. Problemele neurologice, bolile autoimune, cancerele sunt asociate și cu deficitul de vitamina D. Și scăderea auzului poate fi un semn clinic al osteoporozei înainte de apariția fracturilor. Deci cumva dacă începeți să aveți o anumită vârstă și începeți să aveți probleme cu auzul, asta poate fi să vă ridice un semn de alarmă și să verificați și nivelul de vitamina D și să vă faceți testele și pentru osteoporoză, pentru că oasele urechii medii sunt mai delicate și ne spun mai devreme dacă există o astfel de problemă. În cazul fracturilor, spre exemplu, corpul face tot efortul să vindece acea fractură, dar dacă nu există suficientă vitamina D în organism sau există probleme de absorpție sau nu există, evident, și suficient calciu, pentru reparația fracturii, corpul va mobiliza calciu din alte oase și le va fragiliza pe celelalte, deci le va deteriora, încercând să repare una, le strică pe altele, așa încât și în aceste situații e bine să fim foarte atenți la aportul de vitamina D. Cariile dentare, dinții se cariază foarte, foarte ușor, asta poate fi cauzată și de deficitul de vitamina D. Smalțul dintelui este alb, iar dentina de dedesubt este galbenă, deci dacă avem dinții foarte galbeni, e posibil ca acel smalț de fapt să fie subțire și prin transparența lui să se vadă dentina de dedesubt, așa încât în această situație nu albirea dinților cu acizi sau cum se procedează este soluția, ci aportul de vitamina D și aportul de vitamina K pentru ca dinții să se remineralizeze. Aceasta este o idee naturală pentru a ne îmbunătăți albul dinților, fără a apela la proceduri care ne pot deteriora sau la a pune tot felul de plachete și acel alb total nenatural la care unii apelează, dar nu mai bine să ne vindecăm din interior, nu asta e ceea ce e mai bine pentru sănătatea organismului. De ce să apelăm la tertipuri de astea artificiale? Vitamina D îmbunătățește starea de spirit și combate depresia, deoarece receptorii pentru vitamina D se găsesc și în celulele sistemului nervos, în neuroni și în celulele gliale, acolo unde este implicată în buna funcționare a acestora și în controlul unor neurotransmițători. Deci vitamina D asigură funcționarea celulei și reglează neurotransmițătorii, cei care fac legătura la nivelul sinapselor între neuroni. Care sunt acești neurotransmițători? Acetilcolina, GABA sau dopamina. Și studiile au demonstrat că dacă avem vitamina D scăzută, riscul este mai mare de boli neurodegenerative, precum
Alzheimer, scleroză multiplă, Parkinson și boli cardiovasculare, accident vascular cerebral. Și mai multe studii au demonstrat că nivelul de depresie a fost mai mic la persoanele care au luat și suplimente cu vitamina D, bineînțeles, mai ales în sezonul rece. Pentru că în sezonul cald, ca întotdeauna, recomand expunerea naturală la soare, pentru că pentru starea de bine avem nevoie de lumină, avem nevoie de serotonină, de melatonină, deci nu este suficient să luăm aceste suplimente. Suplimentele ne ajută la nevoie, dar nu trebuie să ne bazăm doar pe ele. Vitamina D poate ajuta și la slăbire și s-au făcut mai multe studii în acest sens, care au demonstrat că persoanele care au luat și au avut un nivel adecvat de vitamina D în organism, în urma unor programe de slăbire au avut rezultate mai bune și dacă cumva te confrunți cu această situație, ai încercat să slăbești și nu ai rezultate foarte bune, gândește-te că poate și carența de vitamina D e un obstacol în acest sens. Dacă ai probleme cu somnul, iar un alt semnal de alarmă, o meta-analiză din 2018 care a luat în calcul mai multe studii au arătat că deficitul de vitamina D, deci nivelul scăzut, se asociază cu insomnii, somn de slabă calitate și somn fragmentat, iar mai afectați sunt cei cu nivele de sub 20 nanograme pe mililitru. Iar în aceste studii, persoanele care au suplimentat și au luat doze corespunzătoare și-au îmbunătățit calitatea somnului. Deci și în această situație e bine să verifici și să suplimentezi adecvat. Și așa, în general, toate persoanele ar trebui să verifice, dar mai ales persoanele care au probleme metabolice, boli cronice, boli cardiovasculare, infarct miocardic, accident vascular cerebral, diabet, pentru că aceste boli se asociază cu inflamația cronică. Da? Inflamația înseamnă flamă, războiul pe interiorul organismului și vitamina D are rol protector prin faptul că scade această inflamație generalizată și modulează, reglează sistemul imunitar care ne ajută să ne vindecăm organismul. Cum am spus, vitamina D e importantă și pentru sănătatea mușchilor, nu doar a oaselor, pentru că avem nevoie de un aport de calciu la nivelul mușchilor și aici pot fi afectate persoanele vârstnice, dar și tinerii care au carențe de vitamina D și poate merg la sală, fac sport, dar nu cresc suficient în masă musculară și nu au forță musculară suficientă, să-și pună problema că deficitul de vitamina D poate fi una dintre cauze, așa încât trebuie avută în vedere. Vitamina D ajută la activarea genelor, reglarea inflamației, reface mai bine musculatura după exercițiul fizic, îmbunătățește activitatea nervilor care acționează asupra mușchilor. De asemenea, nu uita că inima este tot un mușchi, da? Și atunci pentru forța inimii, evident că avem nevoie de calciu și, bineînțeles, cei cu carențe de vitamina D au o forță mai scăzută a inimii și, bineînțeles, o funcție mai scăzută a aparatului cardiovascular. Așadar, în concluzie, toată lumea trebuie să-și facă o dată, de 2 ori pe an, de 3 ori pe an sau în funcție de nevoi, să-și facă această evaluare și să suplimenteze adecvat. Nivelul analizei de dorit este între 40 și 60 de nanograme pe mililitru. Cam aceasta este nivelul mediu care s-a observat în cazul populațiilor indigene, triburile care stau doar la lumină naturală și au nivelul natural. Deci acești oameni au nivele între 40 și 60. Anumiți cercetători, anumiți specialiști recomandă ca persoanele cu anumite afecțiuni să ia doze mai mari și pot merge doze terapeutice și pot merge până la nivele în sânge de 70, 80, 90 de nanograme. Eu aici sunt mai reținut pentru că dozele exagerate, dozele mari, mult peste medie și mult peste nivelul natural, cauzează îmbătrânire precoce. Nimic nu-i bun sau rău în sine, da? Și ce-i prea mult strică. Așa încât eu aș miza mai mult pe aceste nivele între 40 și 60. Dacă avem sub 40, suplimentăm. Dacă avem între 40 și 60, așa și așa. Dacă avem peste 60, în marea parte a situațiilor e mai bine să oprim suplimentarea. Dacă avem mult peste, e bine să încetăm cu desăvârșire, să luăm o perioadă vitamina D, să refacem analiza. Cam ce doze ar fi necesare? Cum am spus, persoanele supraponderale sau obeze
dacă au nivele foarte, foarte mici, să ia doze mai mari, 10.000 chiar, da? 10.000 de unități, dar și cu pauze. Eu sunt adeptul pauzelor. Pauzele lungi și dese, mici și dese, cheia marilor succese. Intermitența. De ce? Pentru că orice hormon creează în relație cu receptorii săi o anumită adaptare. Persoanele supraponderale, obeze, în primul rând să facă post intermitent și să slăbească, ca să elibereze vitamina D din depozite și să ia, bineînțeles, 5.000, 10.000, poate dacă carența e foarte, foarte mare, chiar și mai mult, dar o perioadă, eu aș recomanda și cu pauze, o zi, 2-3, doze mai mari, o zi, 2 doze mai mici, alte zile poate mai puțin, din aproape în aproape. Fiecare om trebuie să-și evalueze și pe baza simptomelor, pe baza semnelor, starea de sănătate. Eu, spre exemplu, cam 2 luni pe an iau cam 5.000 de unități, cam timp de 20 de zile, poate uneori iau 10.000, uneori nu iau deloc, dar mă asigur că la începutul sezonului rece am măcar un 40 de nanograme pe mililitru și mi-am făcut recent această analiză și cam așa a fost. Eu și merg la soare și în sezonul rece, chiar și la schi când merg mă dezbrac, așa puțin câte puțin. Deci eu sunt mare fan soare, vitamina D, dar chiar și eu consum suplimente. Bineînțeles că umblu pe afară îmbrăcat de cele mai multe ori, dar chiar și iarna și în sezonul ăsta mai merg și în tricou pe afară, se miră lumea cum de rezist, păi fac duș cu apă rece, evident. Să zicem că eu sunt un caz mai special. Pentru persoanele care au probleme digestive, de asemenea, trebuie rezolvată problema digestivă. Vedeți materialul despre digestia de la A la Z. Faceți post intermitent și tot ce recomand acolo în acel clip și luați vitamina D cu grăsimi și suplimentați cu săruri biliare și cu oțet de mere și cu enzime digestive pentru a îmbunătăți absorpția. Dacă probleme digestive, inflamație intestinală este foarte gravă și nu o puteți rezolva pe moment, soluția sunt lămpile UV sau vitamina D injectabilă. În cazul vitaminei D injectabile se folosesc în general doze mari, tocmai pentru ușurința administrării, adică ai injectat o dată pe săptămână și ai scăpat. Dar, cum am spus, eu nu sunt adeptul dozelor care depășesc mult ceea ce poate organismul să producă prin expunere naturală, 10.000, 20.000 de unități pe zi, așa încât aici fiecare cum consideră, dacă e mai ușor să administrezi o singură injecție pe săptămână sau pe lună, la o doză foarte mare, aia e. Dar cum am spus, această indicație e potrivită mai mult pentru persoanele care au probleme digestive sau au contraindicație de a-și expune pielea la radiații UV. Alte categorii de persoane care ar trebui să ia doze mai mari sunt cele cu boli autoimune și în funcție de cât de gravă este problema autoimună, cu atât poate ar fi necesar o doză mai mare, 5.000, 10.000 de unități, poate 20.000 de unități pe zi, o perioadă susținută. Persoane cu probleme metabolice, boli cronice, bolile cardiovasculare, doze mai mari, persoanele vârstnice, persoanele cu tenul mai închis la culoare ar trebui să ia doze mai mari. Pentru restul persoanelor probabil 2.000 de unități, cât e doza standard recomandată, ar fi suficientă, dar și asta trebuie verificat. Sau puteți lua 5.000 într-o zi și apoi o zi, 2 pauză. Dacă aveți și suplimente cu ulei de pește care are vitamina D, puteți apela la acest supliment și nu mai luați supliment cu vitamina D. În fine, de la o situație la alta, cam acestea sunt recomandările. În perioada răcelilor, dacă vă paște o răceală, nu vă temeți să luați doze mari, 10.000, 15, 20.000 sau poate chiar și mai mult, 2, 3, 4 zile, alături de vitamina D, zinc, magneziu, potasiu, quercitină și multe alte suplimente care ne ajută într-o fază acută pentru a preveni o agravare a îmbolnăvirii. Eu punând în practică aceste lucruri, n-am mai răcit, n-am mai fost bolnav, cred că se fac 10 ani de acum. Pot să vă asigur că funcționează și în cazul multor altora care mi-au urmat aceste sfaturi. Testați și aștept și feedback-ul vostru în comentarii, pentru că aceste comentarii ajută și pe alți oameni să se motiveze și să le pună în practică și să transmită informația mai departe. Până la urmă trebuie să ne ajutăm între noi. Cum vedeți, aceste informații nu le obținem din surse oficiale. Medicina convențională încă nu s-a plecat prea mult asupra acestor vitamine de care avem nevoie. În ultima vreme, într-adevăr, a început să primească atenția cuvenită, dar încă mai e o inerție foarte mare, așa încât absolut toate persoanele din lumea asta ar trebui să-și facă analiza de vitamina D, pentru că noi toți oamenii
noi stăm din ce în ce mai mult în casă, stăm din ce în ce mai mult în mediul închis. Da, asta e, suntem o specie care umblăm îmbrăcați. Nu putem să umblăm dezbrăcați așa cum sunt celelalte viețuitoare, da? Care sunt în contact direct cu radiația naturală a soarelui, așa cum a apărut viața pe Pământ. Încă o dată vă reamintesc că vitamina D ca și supliment se ia împreună cu vitamina K2, pentru că nu vrem să se depună calciu în țesuturile moi și mai ales că e o categorie foarte largă de persoane care au ficatul gras, da, care au steatoză hepatică. Aceste persoane, în primul rând, ar trebui să-și repare ficatul pentru că vitamina D se activează în ficat, deci este metabolizată în ficat și putem să luăm suplimente grupa mare, dar dacă nu au unde să fie metabolizate corespunzător, ce să vezi, efectul scontat te lasă așteptat. Pentru a scăpa de ficatul gras, post intermitent, renunțare la zahăr, renunțare la dulciuri, alcool, renunțare, diminuare, da? Sau cumpătare. Trebuie să facem ordine în tot organismul, nu este suficient doar să luăm suplimente. O altă situație este prediabetul și diabetul, iar între diabet și vitamina D e o relație de tip ou-găină, nu știm cine a fost mai întâi. Deficitul de vitamina D a accelerat progresia diabetului sau diabetul cauzează un consum mai mare de vitamina D și astfel persoanele cu prediabet și diabet ar trebui să suplimenteze mai mult. În concluzie, vă recomand tuturor să faceți analiza de vitamina D la începutul sezonului și apoi din aproape în aproape pentru a verifica nivelul după ce ați început să suplimentați. Dacă faceți analiza la partenerul meu, laboratoarele SynLab, beneficiați și de un preț special folosind codul Dr. Cezar. Și dacă aveți nivele scăzute, suplimentați. Vă recomand suplimentele de la Zenit, un alt partener de încredere, o firmă românească care produce suplimente naturale și are mai multe formule potrivite pentru mai multe categorii de nevoi cu cofactori. Cum am spus, vitamina D are nevoie de cofactori pentru a fi bine absorbită. În cazul în care ați luat vitamina D și obișnuită și nu a crescut nivelul, e posibil să aveți carență de magneziu, spre exemplu, așa încât acești cofactori ajută la o mai bună disponibilitate. Deci vedeți variantele de vitamina D și cu cofactori în doze potrivite nevoilor voastre. Vitamina D se ia cu grăsimi. Dacă avem probleme cu digestia grăsimilor, am spus, săruri biliare, oțet de mere, enzime digestive, reparați digestia și după o anumită perioadă refaceți analiza și în funcție de asta reglați așa din aproape în aproape. Copiii ar trebui și ei să ia doze, dar mai mici, bineînțeles în funcție de greutatea corporală și de statusul lor. Și aici la fel trebuie tatonat, 500 de unități, 1000 de unități, poate până la 2000 de unități la copiii mai mari, dar bineînțeles și asta tot în funcție de analize. În speranța că aceste informații v-au fost de folos și că le veți pune în practică, pentru că aceste practici, dacă le implementați de pe acum, vă vor fi de folos toată viața și nu veți mai uita niciodată în viață să aveți nivele adecvate de vitamina D, care vă vor îmbunătăți considerabil multe aspecte ale vieții. Bineînțeles, asta nu este de ajuns, da? Contează stilul de viață, în general sportul, mișcarea, natura și tot ceea ce vă recomand eu de ceva timp încoace, dar acesta este un aspect important, puneți-l în practică și apoi pe rând și toate celelalte. Sunt Cezar, un cardiolog nonconformist, pasionat de găsirea adevăratelor cauze ale bolilor și remedii naturale, iar prin acest proiect educațional te ajut să-ți iei sănătatea în propriile mâini. Dacă ți-a plăcut și consideri util acest proiect, poți ajuta prin a-l transmite mai departe informația celor care au nevoie de asta. Îți mulțumesc pentru atenție și ne revedem în următoarele materiale.